Am... Nici nu mai știu câte cazuri rezolvate am la activ. Cel mai greu caz a fost cu nesimțitul, care a aruncat chiștoașe pe scară. L-am încolțit pe nesimțit după 2 săptămâni. Dar asta n-a fost nimic pe lângă omul care murdărea liftul. L-am prins și pe ăsta. Normal că l-am prins. De atunci, toată lumea care are o problemă vine la doamna Betty, detectiv particular, să afle adevărul. Mai ales că nici nu-i scump. Ce-i cu Cona?